reformarea organelor de drept în vederea eliminării premizelor și practicilor de tortură, crearea unui mecanism național interministerial cu participarea societății civile de supraveghere și coordonare a implementării concluziilor și recomandărilor organismelor internaționale specializate ale ONU și Consiliul Europei cu referire la drepturile omului, set întreg de acțiuni prevăzute în acest sens. Iarăși este un exemplu de interne și iarăși este un document cuprinzător care vine în întâmpinarea demersului raportorilor. Raportorii vor face un raport către Comitetul de Monitorizare din toamnă. Au mai fost mai multe planuri. Vă aduceți aminte, în anul 2005 a fost aprobat planul de acțiuni Moldova-Uniunea Europeană, dar el a fost... Au fost mai multe documente strategice de planificare. Doamna președinte a ședinței, domnule autor, eu am două întrebări la proiectul prezentat de domnia voastră. Observ îngrijorarea dumneavoastră față de procesul de monitorizare a Republicii Moldova de către Consiliul Europei și intențiile de a trece la următoarea etapă, etapa de post-monitorizare.